Salut, sunt Andreea Pruneanu, sunt trainer Cupio și aceasta este ultima lecție din cadrul cursului Manicură French. În acest episod vă voi prezenta cum să realizăm o manicură cu French de interior. Voi începe la fel prin pregătirea unghiei naturale și voi folosi o pilă de 180. Mai întâi voi da formă unghiei. Apoi voi lua luciul unghiei naturale. Îndepărtez praful cu o periuță și trec mai departe la stilizarea cuticulei. Voi folosi un băț de portocal pentru a împinge cuticula. Următorul pas, capătul de freză 152 Flame. Rotațiile vor fi undeva la 12.000 și cu freza setată pe forward. Pin și curăț cuticula de la dreapta spre stânga. Curăț și faldurile, opresc freza, schimb sensul de rotație pe rewind și cu același număr de 12.000 de rotații pe minut, pin și curăț de la stânga spre dreapta. Cu o periuță curăț foarte bine praful, iar mai departe cu forfecuța Pro 18 Extra Curve voi îndepărta cuticula. Urmează să pregătim placa unghială, aplicăm soluțiile de pregătire, iar primul este Nail Fresh. Îl vom aplica din abundență și putem atinge și pielea. Lăsăm să se usuce la aer până când unghia devine ușor albicioasă. Urmează să aplicăm Nail Bonder. Îl vom aplica în strat subțire pe toată placa unghială, însă de această dată fără a atinge pielea. Și îl lăsăm să se usuce timp de 1 minut la aer. Iar apoi cu o pensulă dreaptă cu cristale voi așeza produsul pe toată placa unghială fără ca să ating pielea. Este foarte important ca stratul de bază să fie aplicat într-un strat cât mai subțire. Stratul de bază îl vom polimeriza 1 minut în lampa LED sau 2 minute într-o lampă UV. Pentru realizarea negativului French-ului voi folosi gelul No Filing Builder în nuanța Perfect French. Realizarea French-ului de interior va fi puțin diferită față de cea a French-ului de exterior, astfel că va trebui întâi să realizăm negativul dintr-un gel de tip cover. Reperele vor fi aceleași, însă le vom lua puțin diferit. Și anume, ne luăm mustățile la jumătatea patului unghial, îmi pun un punct ca să văd unde sunt, la fel și în partea opusă. De data aceasta iau vizual, împart muchia în 3. După ce am stabilit punctele unde vor fi mustățile, voi lua înălțimea French-ului. Spuneam că împărțim segmentul acesta în 3 și aceea îmi va fi înălțimea. Undeva aici iau un punct. Punctul acesta se va afla pe axa centrală a unghiei. Ca să văd puțin mai bine, pot să unesc aceste puncte cu o linie ușor
subțirică din gel cover. Doar cât să am o linie de ghidare a negativului. Polimerizez pentru câteva secunde, doar cât să se fixeze acel negativ. Voi lua o bulă mai mică și voi realiza stratul de alunecare, dar de data aceasta merg doar până la acea linie de ghidare pe care am realizat-o mai devreme. După care voi lua o bulă mai mare și voi realiza apexul, la fel, doar până la acea linie de ghidare. Am așezat pe unghie, încălzesc ușor cu mișcări de rotație, împing către cuticulă și trag. Mă folosesc de linia de ghidare desenată mai devreme și așez negativul exact acolo. Pot să trec puțin peste acea linie, asta pentru că ulterior vom veni cu gelul alb și ne vom urca puțin peste gelul cover. Pentru că acesta îmi va fi și apexul, urmează să întorc mâna și dacă este nevoie, trag de produs exact acolo unde trebuie. Urmează să polimerizăm 1 minut la LED sau 2 minute la o lampă UV. Pentru realizarea French-ului voi folosi gelul Forming White, care este un gel builder. Dacă observați, eu am faldurile foarte pronunțate și trebuie să aplic produs până în marginea unghiei. Ca să nu risc să rămân fără produs pentru că îmi va veni faldul peste și îmi va mânca din produs, voi așeza un cleștișor aici jos care îmi va trage de falduri și îmi va permite să aplic produsul mai bine. Gelul Forming White, fiind builder, este și puțin mai viscos, iar pentru a-l așeza fără a rămâne urme, mă voi folosi de un punctator. Voi lua pur și simplu produs pe punctator și îl aplic ulterior pe unghie. Încarc mereu punctatorul. De data aceasta pot să mă urc puțin, cum spuneam, peste negativ și nu trebuie ca smile line-ul meu să fie perfect din prima, pentru că îl vom corecta ulterior. Cu o pensulă plată vin și curăț smile line-ul și astfel obțin un smile line curat. Atunci când șterg, pensula trebuie să fie curată. În cazul în care îmi lipsește produs de pe margine, vin cu o pensulă subțire și voi completa. Urmează să polimerizez 1 minut la LED sau 2 minute la UV. Pentru că se va crea o diferență de nivel între gelul alb și gelul cover, cu gelul UV 3 în 1 voi face o mică corecție. Voi lua o bulă mică pe care o așez ca un strat de alunecare pe toată suprafața unghiei. Apoi cu pensula voi lua o mustață
care o așez pe linia smile-ului. Astfel voi scăpa de acel mic șănțuleț. Pentru că gelul 3 în 1 este autonivelant, voi lăsa câteva secunde să se autoniveleze, după care voi polimeriza 1 minut la LED și 2 la UV. A venit momentul concursului. Tot ce trebuie să faci este să te abonezi canalului și să ne dai un like la acest video și să răspunzi în comentarii la întrebarea tu ce preferi între French-ul de exterior și French-ul de interior și de ce. Câștigătoarea va fi anunțată într-un comentariu la acest videoclip într-o săptămână. Mult succes! Pentru a avea o suprafață perfect netedă, voi șterge stratul de dispersie cu un pad îmbibat în cleaner și voi finisa unghia cu o pilă buffer de 100 pe 150. Voi șterge praful cu un pad îmbibat în cleaner, iar ca ultim pas voi aplica top coat-ul Time to Shine. Vom polimeriza top coat-ul 2 minute într-o lampă LED sau 3-4 minute într-o lampă UV. Aceasta a fost ultima lecție din cadrul cursului Manicură French. Sper că ți-a plăcut. Lasă-ne în comentariu ce ai vrea să vezi pe viitor și nu uita să distribui și cu prietenii tăi. Pa, pa!